Vă salut și bine ați revenit pe canalul Călător prin România. După ce am vizitat ruinele cetății Petrodava, ne-am îndreptat spre următorul obiectiv stabilit, și anume barajul Bicaz. Distanța dintre cele două obiective este de 32 de kilometri și poate fi parcursă în circa 42 de minute. Barajul Bicaz, denumit și barajul Izvorul Muntelui, este un baraj a cărui construcție a fost finalizată în anul 1960. Construirea barajului a durat în jur de 10 ani și este format din 30 de blocuri de beton, astfel încât este aproape imposibil ca acesta să cedeze complet în caz de catastrofă. Barajul a fost proiectat pentru a rezista chiar și unui cutremur cu magnitudine de 9,5 grade Richter, iar de aproximativ 60 de ani ține în spate 1,3 miliarde metri cub de apă ale lacului de acumulare Bicaz. Barajul măsoară 127 de metri înălțime, dintre care 30 de metri se află sub pământ și are un coronament de 430 metri. Pe lângă faptul că stăvilește apa lacului cu o suprafață de 31.000 de hectare, are rolul de a furniza apă hidrocentralei Stejarul printr-un tunel săpat în munte lung de 4,8 km. Pentru a evita catastrofele sau supraîncărcarea, este prevăzut cu 4 guri de deversare deasupra și 4 dane de golire la bază. La nivelul inițial al râului, acestea permit golirea controlată și totală a lacului. Barajul are 119 metri lățime la bază și în interior este plin de instrumente de măsură, chiar și seismografe extrem de fine. S-a înregistrat și cutremurul din 2009 din Sumatra. Remarcabil e că la construcție au lucrat circa 15.000 de oameni, iar în zonă a fost construită o fabrică de ciment care să deservească șantierul și care a produs tot cimentul necesar.
De altfel, construcția barajului a început prin pregătirea șantierului, care a durat 2 ani și a presupus pe lângă fabrica de ciment și realizarea unei stații de betoane, acum acoperite de ape. Pentru construcția barajului Izvorul Muntelui au fost excavate 1,3 milioane de metri cub de stâncă. De sate au fost strămutate la construcția barajului de pe terenul pe care trebuia să crească lacul de acumulare. 3 dintre ele au dispărut definitiv, iar 18.700 de oameni au fost dezrădăcinați. De data asta, comuniștii au lucrat deștept și au convins întâi preoții, care la rândul lor și-au convins enoriașii să se mute. A rămas totuși o biserică, cea de la Hangu, ale cărei ruine se văd și acum când apa e scăzută. Inițial s-a dorit dărâmarea bisericii, drept pentru care a fost dinamitată pentru a fi aruncată în aer. De 2 ori au încercat demolarea, dar biserica a rămas în picioare, fiind construită în anii 30 cu beton armat, cu șine de cale ferată, ceea ce a făcut-o aproape imposibil de dărâmat. O altă biserică, cea din satul Răpciuni, a fost mutată și a ajuns în Muzeul Satului din București, unde o puteți vedea și astăzi.
afraid to start the dreams that only came to pass them by. Here's to the broken man who stood and walked when he heard you can, 'cause it shows me that faith is more than sight. Here's to the wandering child looking for a star to guide, pushing through the darkness of the night. Hold your hand up to your heart, I know it's just a chance to start. I know that it might feel like it's too hard. Oh, love is where you are. Just know that love is wherever you are. It will never be too far. Oh no. Just know that love is wherever you are. It will never be too far. Oh no. Oh, raise your voice to sing along. This is not the time to watch. Grab a hand and make this day our march. Pulling down the walls we cross, fighting through the wars we lost, looking for the day when we have won. All you need. This whole world doesn't see. Someday we could all be free. We could change the world if we would just believe. 'Cause faith and love is all you need. This whole world doesn't see. Someday we could all be free. Yeah, we could change the world if we would just believe. Oh, love is where you are. Just know that love is wherever you are. It will never be too far. Oh no. Oh, love is where you are. Just know that love is wherever you are. It will never be too far. Oh no. Barajul a devenit de asemenea și o atracție turistică, iar vara, mai ales în weekend, vin autocare cu zeci și sute de turiști. Este unul din cele mai frumoase baraje din câte am văzut. Imens, amenajat cu câteva locuri de parcare la capete și cu coșuri de gunoi, chiar dacă nu sunt vizibile pentru toți.
Barajul este cel mai mare baraj de greutate de pe râurile interioare din România și în prezent al 9-lea din Europa la această categorie. Barajul este o construcție impunătoare care merită văzută măcar o dată în viață. Și când te gândești că a fost făcut în anii 50 cu tehnologia acelor vremuri, atunci realizezi că e o construcție grandioasă. Lucrare inginerească notabilă pentru epoca în care a fost realizată, barajul a schimbat cursuri de apă, viețile locuitorilor, destine și produce energie electrică pentru noi. Suntem bucuroși că am putut să vedem acest minunat baraj și că vi l-am putut prezenta și vouă. Puteți să vă lăsați opinia printr-un comentariu și mulțumim că ați urmărit acest video. Dacă v-a plăcut, distribuiți și prietenilor. Acest lucru ne-ar ajuta foarte mult.